Eu am de brasărit și stă un așa. Da? Ne gândeam la un moment dat la asta. Da, ce idee. Mai ales în serile când era extrem de lerne. Cine era? Da, chiar nu știu. De unde vii? Cine trebuie veni? Noi stăm tot timpul la trandafiri. Că e acolo merge pe asta. Acum nu se mai vreme pe stările. Nu se mai vreme. Nu e acolo merge. Ne strângem foarte. Da, liber. Nu. Nu sunt, pentru că suntem eu, Cane Corso,